Bună seara și bine v-am regăsit, dragii noștri telespectatori. Sunteți în cadrul emisiunii cu genericul Hai să ne căsătorim. Iar eu sunt Lenuța Gheorghiță. Eu sunt cea care vă propune și deja v-ați făcut obișnuință că este ora potrivită în care vă faceți comoz pentru că dăm start acestei noi emisiuni în care încercăm să unim destine. Din start facem cunoștință cu potențialii noștri miri. Eugeniu, Igor și Sarvar. Eroina principală este Cristina. Rămâneți alături de noi! Cristina, 22 de ani, regina nopții. Cel puțin anume așa se prezintă ea pe TikTok. În viața reală, eroina noastră este barman, însă are și studii de designer vestimentar. Are o pasiune aparte pentru scris. Recunoaște că este foarte geloasă. Cristina este de părere că, în familie, soția trebuie să-și câștige singură banii pentru nevoile sale, iar banii aduși de soț sunt pentru întreținere și alte necesități casnice. De relații precedentă, care a durat 4 ani, își amintește cu multă căldură. Preferă să uite ce a fost mai urât și este recunoscătoare pentru clipele frumoase trăite împreună. Bună seara! Bună seara! Bună seara, Cristina! Bună seara și cel care este de altfel cumnatul tău, Ilie. Salutare! Salutare! Mai din start, întrebarea întrebătoare, cu siguranță toată lumea o accentua. Ce înseamnă regina nopții? Despre ce povestești un TikTok și câți urmăritori ai? Da, eu m-am apucat acum 6 luni de așa TikTok și avem timp doar seara să fac mai multe activități. Da. Dar despre ce le povestești? În fiecare dimineață? Vorbesc pur și simplu, oamenii mă cunosc, eu sunt o persoană mai veselă, eu mai comic. Despre ce le povestești? Vesel, dar tine nu te cunosc. Sunt niște situații vorbesc improvizate, comici, mici video, nu știu, chestii de genul. Tu tot participi în TikTok-urile? Nu. Mm-hmm. Da, ai avut o relație care a durat 4 ani, după aia, nu știu de ce ai scris că îți amintești cu multă căldură de dânsul, da, de ce? Da, relația a fost frumoasă, prima mea dragoste. Prima relație de unde am avut de învățat și persoana respectivă a fost un pic mai matură ca mine, să zic așa. Mm-hmm. Un pic ăsta cât? Cam 18 ani. Mm-hmm. Mai mare timp cu asta, da. Asta îți miște un pic? Da, eu am crescut fără tată și pot să zic, cred că acesta a fost fiind motivul pentru care eu am fost atrasă de bărbat o persoană matur. Mai matură. Ok, de ce n-a mers? Dacă el este mai matur, era prima dragoste, ce nu a durat? Ce s-a întâmplat? Am avut două relații. Cu comitent? Cu dânsul? Nu. Primul iubit, am fost împreună un an și 7 luni. Era de vârsta mea, adică un pic mai mare. Un an. Nu m-am regăsit în relația asta. Oarecum am depins unul de altul și într-un final am hotărât să mergem pe drumuri diferite. Bine, asta era de o vârstă cu tine și tu ești la o vârstă destul de fragedă. Acum tu poți să-ți găsești fără frică până găsești prințul de pat mulți broscoi. Zi-mi altceva. Ce a mers cu relația asta cu bărbatul care e mai mare decât tine cu 18 ani? Deci acum, la un moment, el ar trebui să aibă cât? Vreo 40? Cumva am simțit siguranță, nu știu. Și de ce nu am mers până la hai? Ok, gata, am înțeles, siguranță, îl iubesc, relația mă iubește. Relația totuși a durat 4 ani și au fost momente frumoase și am fost întotdeauna cumva în siguranță și așa protejată. Nu pot spun că persoana respectivă nu m-a iubit. Sau, bine, de ce v-ați despărțit de fostul iubit? Nu înaintam cu absolut nimic. Nu te vedeai în viitor cu el? Să construiești ceva ferm? Nu, înaintam, eram pe loc, era o persoană foarte geloasă, care nu mă lăsa. Păi și tu ești geloasă? Tu ai scris, ai indicat în anchetă că ești foarte geloasă. Nu mai ești geloasă? Nu. Sau gata, te-ai gândit, să iei o perioadă la dânsul și eu geloasă. Parcă e frumoasă, nu exclud și nu includ, dar genele prea mari. Cristina vine dintr-o familie cu copii mulți, 5 copii la număr. Unul după altul, tu ești a câtă? Mezina, cea mai mare, mijlocie? Eu sunt în mijloc, am o soră și un frate mai mic ca mine și o soră și un frate mai mare ca mine. Dar zi-mi, te rog, eu știu că tu ai indicat pentru că ai trecut pentru o perioadă destul de complicată atunci când părinții te s-au despărțit. De ce? 5 copii? Măi, oamenii de obicei încearcă cumva să se adune. Noi suntem 3 copii de la un tată. Uh-huh. Când eu aveam 2 ani, mama cu tata o divorțat. Mama s-a recăsătorit și acum
Al doilea soț? Iubita mamei mele este plecat în străinătate, dar din păcate nu mai este așa cum... Așa este, ochii care nu se văd, se uită. Zi-mi, te rog, tu muncești în domeniul de barman. Este o muncă temporală, cred că, nu? Pe care ți-a luat acum, că trebuie să aduni niște bănuți. Dar te mai reîntorci înapoi la ceea ce înseamnă designer vestimentar? Eu învățam și cumva financiar nu reușim să... M-am angajat la un restaurant unde acolo am descoperit că îmi place să lucrez, anume barman. Da, sigur, acolo ai de discutat cu lume, vine lume diferită. 4 ani de zile am lucrat și totuși, în domeniu. În ce domeniu ai vrea să faci carieră? Cred că aș urma psihologie, sau, adică cu totul și cu totul, cu totul altceva. Da. Adică tu ai de gând să mai intre la învățătură. Încă încerc să-mi găsesc calea, pentru că da, la 22 de ani foarte mulți oameni cumva s-au refăcut. Cristina, aș dori și extrem de mult să găsească perechea potrivită. Un bărbat cu care să vrea să meargă prin viață. Uite, da, ești pregătit acum să închei o relație, fiindcă chiar reșind din vârsta fragedă, eu în harta natală văd așa tentații și dorințe de a chiar a crea o familie. Chiar este vizibil în hartă. Nu mă gândesc foarte repede la copii. La aș vrea familie. Să am construit măcar ceva ca să pot să am o familie. Cel mult ce pot spun poate să fie o relație, o căsătorie, o nuntă. Uh-huh. Relație unde să puteți crește împreună, da? Unde să oferi el posibilitatea ca tu să te afirmi, să fii liberă, să nu fii constrânsă de circunstanțe, de condiții, de condiționare. Probabil în fosta relație aia mai matură, deci aveai foarte multe condiții unde nu puteai să crești, nu puteai să te afirmi, nu puteai să te manifesti. Presupun că așa a fost. Iar după felul tău de a fi, tu ești o persoană destul de vulcanică. Da? Un temperament așa sanguinic, da, e foarte comunicabil, fata. Faci foarte bine că faci TikTok-ul, poate să te gândești în domeniul ăsta, să te dezvolți mai departe. Mă rog, ei nu-i trebuie profesorul, ei trebuie alt nivel. Deci care ar fi principalele cerințe de la un bărbat cu care vrei să pășești prin viață? Nu contează, orice poți să fii potrivit, Marie, să fii potrivit. Adică nu importă nici statutul social, nici cum arată, nici starea lui financiară, nici dezvoltarea intelectuală. Un statut social contează. Și un statut financiar. Acum eu nu cred că aș fi de acord să depind un bărbat sau un băiat de părinții și de familia lui. Aș vrea ca el să fie independent. Da, da, dacă vine și un ajutor din partea părinților, de ce nu? Acum nu aș accepta. Dar dacă el nu are bani suficienți? Îi fac împreună. Ok, nu pot spun că există probleme financiare. Întotdeauna, dacă o să aibă dorință să înainteze și nu o să aștepte să depindă de cineva, atunci o să fiu acolo și o să-l susțin. De asemenea, am și eu nevoie să înaintez și să cresc și financiar și social și oricum. Adică tu ești... Tu ai vrea să creșteți împreună. Corect. Ceea ce am zis eu anterior. Da. Fiecare, noi avem un bărbat aici, Ilie. Este agent imobiliar și concomitent este și cumnatul lui Cristina. Tu o cunoști de câți ani pe frumoasa noastră eroină? Cred că de 3 ani de zile. Deci după ce am făcut cunoștință cu soția actuală. Mm-hmm. Deci evident că am făcut cunoștință deja și cu fratele și cu... Normal, trebuie să cunoști neamurile. Sigur, da, da, da. Ideea e că mi-a prezentat-o ca soră, dar cumva am mai văzut-o înainte. Adică, unde? Bine, la lucru. Adică am mai văzut-o fugitiv, așa să spunem. O știe vizual. Da, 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 da. Vizual o știam. Dar zi-mi, te rog, tu cum crezi, ca bărbat? Tu câți ani ai? 27. Mulți ani înainte. Tu cum crezi, care ar fi bărbatul potrivit pentru dânsa? Uite, eu tot timpul am zis, nu căutați bărbați bogați. Cu un alt statut în societate. Caut unul potrivit. Ce n-ar fi la un garaj de atât împreună? E că asta e farmicul. Tu cum crezi? Ia ce bărbat caută? Eu și cred pe cine că i-ar trebui un bărbat. Deci, nu știu, nu de seama e sigur. Trebuie totuși un om care puțin să aibă autoritate.
Autoritate în sensul cel, nu. În sensul cel să știi ce vrei de la viață, matur. Să fii decis. Matur. Eu nici acum cred că nu știu, am 44 și tot încă vreau, tot zici să-ți tot nu știu iuriesc. Dar știi ce vrei. Știu eu, dar tot parcă vreau să copilăresc. Așa că nu vă complică asta de viață. Nu, ne place, ne mințim. Matur, da? Bine, matur, dar nu știu, probabil nu cu perspectivă. Adică nu neapărat să aibă mașini, case, nu știu ce, avere sau business, dar un om care știe ce vrea în viață și să aibă perspectivă. Dar cred eu am o recomandare pentru tine, Cristina. Să te pui singurii cu picioarele pe pământ, fiindcă viața o să-ți ofere surprize când ar fi bine să fii tu foarte bine material, în primul rând, și statutar, înrădăcinată. Și după să te poți simți relaxată lângă un bărbat puternic. Sper că ai înțeles mesajul. Da, eu am înțeles mesajul, dar mesajul meu este altul, pentru că este momentul potrivit în care vrem să cunoaștem pe potențialul Mirica numărul 1, să vedem dacă tocmai el este cel mai potrivit pentru eroina noastră, Cristina. Hai să-l cunoaștem pe potențialul Mirii cu numărul 1. Eugeniu și am venit, am o intuiție că o să te cuceresc în această seară. Cristina, mulțumesc mult! Da. Eugeniu, 22 de ani, se consideră un om foarte talentat. Muzica și creația nu îi lipsesc din viața lui, fiind la momentul actual autor, compozitor și muzician. Eugeniu și-a susținut teza de masterat în dramaturgie, iar pe viitor vrea să-și dezvolte o carieră anume în domeniul artei. Pe lângă muncă, visează să-și întemeieze și o familie și să aibă 2 copii. Preîntâmpină că nu are de gând să renunțe la nimic de dragul partenerei. În general, crede că acolo unde este dragoste, nu este nevoie de compromisuri, pentru că înțelegerea reciprocă le aranjează pe toate. Eugeniu, bună seara! Bună seara! Ne bucurăm extrem de mult că ești în cadrul acestei emisiuni. Zi-mi, te rog, din start, pentru că așa este regula acestei emisiuni, vreau să întrebăm despre viața ta privată. Ce muncești? La moment dat nu muncesc, dar produc muzica mea, altor prieteni de-ai mei. Tu ești autor, textier, da, exact. Muzician, da, producție. Da, și pe lângă asta mai scriu și piese de teatru. Piese de teatru? Da. Dar ce studii ai? Acum fac masterul în dramaturgie. Succese mari! Da, mersi. La Academia noastră? Da, exact. Bravo, de la cine? Angelina Roșca. Mult succes! Da. Bravo! Da. Succes. Ia zi-mi, te rog, din ce activist tu? Să câștigă bani, ori mergi la mamă? Nu, la mama nu merg, nici la tata. Eu și am aș merge la mama să-mi mi-e cer ceva, dar de ce nu? Nu, dacă vreau mă ajută. Dar tu cu cine trăiești? Eu singur. Tu închiriezi apartamentul? Da, nici nu, da. Bravo! Exact. Tu cauți, în ancheta este indicat că îți dorești extrem de mult să găsești o femeie, o fată simplă, fără fițe. Da. Îți dorești 2 copii. Tu mai ai frați, sorori? Da, o soră. Mai mare, mai mică? Zi-mi, te rog, tu ai venit cu prietenul tău. Exact. Ce vă leagă, de cât să sunteți împreună și în ce domeniu muncești? Bună seara! Pe tine de la fel te cheamă, Eugen. Exact. Ce vă leagă pe voi? Vă sunteți parteneri de business în aceeași... Parteneri și de business și în producție și în afară. Tu la fel faci muzică? Și muzică și afaceri și tot ce se poate mișca. Ce afaceri faci? Apă alcalină. Produc aparate. Deci în caz dacă sunt soară Eugen, prietenul tău, cadou deja este... Da, el are deja un aparat la mine. Dar asta e scumpă, apa alcalină? Confidențial, dar nu e scumpă, își permite orice om. Sincer. Bine, cu prietenul Eugen e clar, dar cu mirile Eugen mai am o întrebare. Ce planuri ai pe viitor? Cum te vezi peste 5 ani? Să dezvolt cariera mea de artist, de producător. Dar tu ești sigur că în viața ta de artist și mai ales de creare unor piese, da, scrierea muzicilor, etc., concerte, are loc să fie o parteneră? Tu ai să ai timp pentru ea? O să am timp. Pentru iubire timp să găsești. Corect. Dar cum vrei tu să o cucerești pe frumoasa noastră mireasă? Cum? Prin cântec și voie bună! Da. Exact, prin cântec. No, eu cred că... Atât. Eugeniu, zic prin fapte concrete.
Pentru că tu ai mult pământ în horoscop și inclusiv și Marte în Fecioară. Prin mărunțișuri sau prin fapte prin concrete? Prin fapte, mai exact. Asta, da. E una asta vreau să zic, turmele, să-ți sugerez. Faptele. N-am de gând, nu-mi place mult să vorbesc, că ați iubesc ceva chestii. Simt faci, dar ți-mi vorbești, dar mult faci. Da, exact. Da, dar în același timp tu trebuie să știi că femeia iubește cu urechile. Iubește să fie laudată, să fie... Complimente, surprize, diferite chestii. Poate tu vrei să oferi câteva complimente frumoase. Poate să-i spună primul dacă la alege. Nu, el nici nu s-a uitat la mine. Eugen, îi spui tu după aia complimente dacă te alege cumva. Dar te vreau să-mi povestești. Ce poveste de dragoste ai avut-o până la vârsta ta? Ce dacă ai avut? Am avut, dar astea sunt povești de trecut. Nu vreau să menționez. Noi oricum suntem legați cu trecutul. Vrei tu, nu vrei. Nu doar cu prezentul și cu viitorul. Eu nu. Legat. Deci tu dacă te-ai supărat, ai... Nu, nu că dacă m-am supărat, pot să revin, dar deja s-a întors alt fil a cărții și nu revin la ea. Ce așteptări ai tu de la viitoarea ta parteneră sau iubită? Să fii sinceră cu ea mai întâi. Corect. Pentru că sinceritatea creează alte valori și simți confortabil alături de persoană atunci când ești sinceritate și când discuți. Ești gelos? Nu. Ei, dar câteodată? Ei, câteodată spate, suntem oameni. O mică precizare, Eugenius, da? Ziceai ceva de fițe. Tu ți-ai Venus un săgetător. Bine, nu tot timpul este despre fițe și mai, sper că mai deloc despre Venus un săgetător, dar e despre preferințele și valorile care sunt cele mai dorite a fi văzut în partener vis-a-vis de studii, vis-a-vis de respect, vis-a-vis de nume în societate, vis-a-vis de aspectul intelectual. Deci stai cu cine vorbi, nu? Exact. De asta. No, și mândrie. Și mândrie. Asta e la mine. Da. Asta este la tine. Conexiunea la mine nu-i. Da. Conexiunea nu-i cu așa. Da. Da. Deci nu fiți neapărat, dar să fie o persoană așa admirată, o persoană cu studii intelectuală deșteaptă, moralistă, corectă, da? Da. Cu multe abilități. Sinceră. Da, sinceră. Da, da. Măi, mie îmi place felul tău de fi și felul tău cum gândești. Și m-aș bucura extrem de mult dacă în cadrul acestei emisiuni găsim sufletul perechi. Maria, tu ai ceva de... Da, aș vrea să întreb, care este cel mai mare vis al tău? Visul meu e scenă. Să fii doar... Internațională ori autohtonă? Internațională. Și autohtonă tot. Nu, iată, cel mai mare, unde tu te vezi? România, aici, alți seri, nu știu, să fii actor de teatru sau de cinema? Nu, vreau să artist, cântăreț, interpret, autor. Neapărat, vrei să-ți facă împlinite. Deci, până te invita, Eugen, este momentul în care poți și tu la fel să faci viceversa, să-i pui acord câteva întrebări pentru eroina noastră. În ce vieți imperfectă? La cine sau la mine? Per general, cred că la general, da, exact. Nu există, nu crești, nu înaintezi cu absolut nimic. Putoare, asta se numesc. Leniș, din ăștia care stau și nu fac nimic, stau ca trântorii și așteaptă să culeagă roade de la alții. Ai așteptări prea mari și nu încerci absolut deloc să le... Te duci în fantasme, în iluzii, într-un eu idealizat și nu reușești. E un răspuns adecvat. Mulțumim pentru acest dialog între voi, de altfel, dar și cu noi. Ție îți dorim succese mari. Vise împlinite, realizări multe și frumoase. Omul care își dorește opțiune, care nu își caută o scuză. Între timp este momentul potrivit în care te invităm în scenă, pentru că vrem să urmărim cu toții ce surpriză ai pregătit pentru frumoasa noastră, Cristina. Succese mari, Eugen! Mersi! Toți aprindem blițurile și haideți să facem o atmosferă mai romantică. Mai romantică. Mai pe chill. Sunt sigur că vom fi împreună. Acoustic. Lasă-mă să te iubesc. Lasă-mă să te cuceresc. Permite să te privesc. Permite să te păzesc. Intuiția mea îmi spune că avem conexiune. În inima mea ești în orice secțiune, dar nu vreau să pot.
sunt din destine amândoi. Eu simt că tu mă placi, eu tot te plac. Eu simt, tu nu te prefaci, tu tot mă placi. Și nimile noastre se zbat, tic-tac. Hai să ne întâlnim, ce să fac, dacă te plac. Ah, intuiția mea îmi spune că avem conexiune. În inima mea ești din orice secțiune. Dar nu vreau să pun presiune. Intuiția mea nu se înșeală când simte ceva. No, no, no. Intuiția mea îmi spune că vei fi a mea. Doar a mea. Eugen, există probabilitatea ca intuiția ta într-adevăr să-ți spune că va fi a ta. O sticlă de vin după ce ne iubim? După ce noi ne iubim. Asta e meniu pentru Siri. Fiecare, meniu în Siri în weekend. Succese mari, Eugen, vise împlinite și realizări multe. Te invităm în camera de așteptare și cine știe, poate tocmai ții-ți surâi de succesul și Cristina te alege pe tine. Mulțumim! S-a plăcut? Ți-a cântat frumos, a vorbit minunat, a zis lucruri clare, stăpânite. Ce mint. Poate nu? Ești destul de romantic, că a venit cu un trandafir alb, ceea ce înseamnă libertate, unire. Când dacă te măriți și la alegi, pensul o să vină cu buchete de flori, cu servilaturi, cu cremvuște. Florile. Dar nu știu, el a spus că lui nu prea îi place să vorbească despre dragoste. El, da, el face... Fapte. Da, este face un scorpion de la totuși... practic, știi? Care puțin vorbește, dar mult face. Așa mie este el? Da, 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 așa este el. Și e foarte profund, apropo. Și are un potențial. E destul de profund și, uite, mesajul care l-a transmis de pe scenă, după mine, este foarte emotiv și destul de înțelegător. Nu aș vrea să aibă, să fie foarte... sfactat pentru mine. Dar n-a sfactat pentru tine, luați-vă de grijă, liber, nu citiți atâtea cărți nebunești cu filme. Da. Generația voastră. Păi poate de atâta tu ai fost în relația precedentă și tu ești mulțumit, adică să-i mulțumiri pentru bărbatul acela care te-a lăsat și, da. Și acum tu nu știi cumva, dacă vrei să fii liberă. Eu cred că el, dacă s-ar îndrăgosti, chiar că i-ar fi frică să piardă și ar lăsa întotdeauna femeia să conducă cumva și să iei deciziile. Așa. Băi, ușă, dragoste, orice pe acest pământ are termen de valabilitate. Nu nebuniți lumea. Ghili. Păi, e foarte bravo. Așa că e bravo. Ce dată îți spun, e bravo, e bun, muncitor. Da, corect. Dar revin la ce am spus, vedem, da. Să mai vedem, asta e una, dar e tinerel încă, tinerel, exact. Bine, încă mai are nevoie de experiență, să mai distreze. Că e tinerel, dar nici a noastră nu e bătrân, îți dă seama. Așa că, bine, bun, este momentul potrivit de care vrem neapărat chiar acum și aici să-l cunoaștem pe potențialul Mirii cu numărul 2. Să vedem dacă este cel mai potrivit pentru frumoasa noastră eroină. Bună ziua, sunt Igor. Bună ziua. Sperăm să avem o colaborare super. Sper și eu. Igor, 35 de ani. Este profesor de fizică și informatică. Mai câștigă un ban în plus și în calitate de operator la o sală de calculatoare. Mărturisește că știe să cânte destul de bine și că este pasionat și de arta actoricească. Igor este adeptul ideii că poți avea un trai decent muncind și acasă, în patrie. Visează să devină un om de succes, în spatele căruia soția se va simți excelent. Consideră că relația precedentă nu poate fi numită una sănătoasă, deoarece comunicarea cu iubita se limita practic doar la convorbiri prin telefon. Bună seara! Bună seara! Ne bucurăm că ești în cadrul acestei emisiuni. Mulțumim! Tu ai 35 de ani. Da. De câți ani activezi în domeniul profesor de fizică și informatică? Mai bine de 10 ani. Și bravo! Spune-mi, adică după ce ai finisat studiile imediat? Da, deja m-am încadrat în câmpul muncii. Aha. Ca să nu... Dar școala, liceu, unde e? Gimnaziu. Oh, gimnaziu. Uh-huh. Unde? Dar unde? În satul de Baștână. Păi zi, la patria mamă. Unde este? Climăuții de jos, alături Vadu Rașcov, uh-huh. Satul de Baștână, lui Dumitru Matkovski.
Concomitent, dar a fi profesor și mai muncești în calitate de operator la o sală de calculatoare. Da, când așa reușești? Pentru că subînțelege de la 8 până la 12 la nu, se subînțelege în felul următor. Pentru că eu am 10 ore săptămânal doar la școală. Așa. Restul orelor, adică de la 12 până la 16, eu lucrez ca operator la sala de calculatoare pe jumătate de salariu. Mi-e place la 35 de ani ești adeptul ideii că poți avea un trai decent și la tine în țară, nu neapărat să emigrezi. Să faci muncind visul și scopul vieții să fie... Da, corect? Și răspund de ce. Ia zi. Te duci peste votare, așa. Faci bani, da. Și vii acasă și ești un nimeni. Aici cel puțin evoluezi și rămâi un cineva. Psihotare, crezi că nu evoluez? Evoluez și acolo psihotare, dar... Desigur că evoluez. În primul rând înveți o limbă nouă. Asta da. Este Igor, primul pas. Igor se referea că nu ești în top și nu ești avantajat adică din punct de vedere social. Da, da, deci prioritate... Se mai duce lumea peste hotare și adică toți nu ajung acolo unde vor să ajung. Se duc ca profesor, ca jurist, dar nu au posibilitatea să-și facă Și plus la asta se mai mușamalizează că statul lor, adică... Avantajează. Pe asta îl înlătură, măcar că face studiile acolo. Al înlătură și le pun pe al lor, că cum al nostru să nu asta a fost evolueze. Ideea, da. Eu explic ce a avut el în vedere. Tu, ca el este săgetător și vorbește despre aspectele sociale. Tu ești Jimmy și vorbești despre aspectul de a comunica, de a te dezvolta din punct de vedere verbal, să zicem așa. El visează să ajungă un om de succes. Om de succes în ce domeniu? În satul de Baștină sau în țara de Baștină. Ce domeniu? În primul rând, stimat, apreciat. La fel cum și acum. Deci nu dau cu piciorul alții în mine, dar până la urmă sunt domn profesor, domnul Igor și așa mai departe. Așa sunteți. Adică sunt domn. Cum sunt relațiile între tine și copii? Tu iubești copii în general? Trebuie să ai o răbdare enormă ca să predai la școală. Cum sunt copii? Ia îngeri? Dar cum găsești limba comună? Pentru că generația aceasta de copii stari... Prinți și prințese. Îi motivează, corect. Cum găsesc limba? În primul rând sunt tineri și ei întotdeauna vin la... sunt niște teme chiar și la biologie, de exemplu, da? Sau în alte diverse, adică... vin la mine, adică... Nu se duc la diriginte, nu se duc la mama, nu se duc la tata, dar vin la domnul Igor. Că domnul Igor trebuie să le cunoască pe toate, atât de vedere și politic, și social, și economic, și toate, toate Igor filtrează, știi, zilnic. Un fel de dascăl la dânsă. De părinte, vin la tine. Frumos! Zi-mi, te rog, domnul Igor, dacă ne povestești un pic și din latura ceea ce înseamnă o viață privată. Relația anterioară care nu a luat o dărsătură așa precum ne dorim noi să fiu mergi la să-ți faci actele în regulă, să faci un nuntă, să-ți găsești un naș. Fosta ta relație a ajuns doar să zici că să fii numită de tine de altfel, că nu a fost sănătoasă, a fost o relație toxică și cel mai important, de orice comunicare cu iubită, se limita doar la convorbiri la telefon. Unde este fosta ta iubită? Aici era eu. Și de ce nu v-ați întâlnit? Are probleme familiale. Ea a avut bărbat? Nu, a fost căsătorită, după așa. Care s-a mai întâlnit cu altul și, adică, suntem în relații bune, dar nu prea. Într același timp sunt pasat, adică lăsat mai... Pentru alte timpuri mai bune. Uh-huh. Dar ea este în altă relație. Are copii? Are un copilaș, Doamne ajută, este un copil fenomen care o iubesc extrem de mult. Dar tu ți-ai dorit copii proprii? Da, îl vrei. Da, evident. Da, aș accepta-o și pe ea cu tot cu copil, dar dacă îmi văd pasarea asta, știți? Uneori, da, o iubesc extrem de mult, dar când se pasează totul, știți, păi cum se scurge... Tu vii la emisiunea având deja un sentiment în suflet. Tu ești sigur că tu ai să poți crea o nouă relație și să păi odată de... ce se pasează, odată, două, nouă, da, 99, atunci n-ai cum. Domnul Igor, de multe ori am dat semnale de alarmă și am spus, mergem pe stânga, mergem pe dreapta și copilul prin centru sau cum mergem? Mergem totul înainte și azi mergem înainte și mâine. Ok, Igor, ne raportăm la ceea ce ai scris. Ai scris în chestionar că viitoarea ta, partenera de viață, să nu fii din Parlament. O dorință foarte neobișnuită. De obicei, eu de 2 ani de când moderez, n-am auzit așa ceva. De ce? Poți să-mi explici nouă și celor de acasă? Ce tangență are una cu alta? Tu știi că parlamentarii cei mai bogați?
fii una bogată. Sunt bogați, dar mai iau și niște. Dar tu crezi că vreuna din Parlament o să vină în cadrul emisiunii și o să vrea să te aleagă? Nu. Păi de ce-i scris? Să nu fii din Parlament. Păi asta am luat-o și eu la Plesneală. Prima ce mi-am de minte, adică eu dau ce... Ce vine în minte? Ok, da. Bine, dacă nu vrei, automatizat. Dacă nu vrei o parlamentară, atunci pe cine vrei? Care, ce calități trebuie să aibă fata care, cu care tu ai vrea să pășești prin viață? Profesor de matematică. Apropo, nu era variantă da. Sau de biologie, sau de istorie. Și avea ca să fii pe unde, să rezoneze. Domnul Igor, răspundeți-vă, rog, la întrebare. Așa, ce psiholog? Vine? Dacă nu este legat de profesie, dacă noi acum nu ne axăm pe profesie, dar ne axăm pe calități personale, da. Cum ar trebui să fie ea? Să mă accepte așa cum sunt. Da, cum ești? Laudă-te! Nu vreau să mă laudă. Mai bine las să mă laudă. Atunci cum să te accepte? Păi după calități, după să fie de acord cu unele chestii, dacă nu să-și pune ea propria ei părere. Cu cine stai? Cu părinții? Cu părinții, evident. Cu părinții. În momentul când, dacă te alege eroina noastră, unde îi inviți? Mai la am o casă. A, mai ai o casă? Tu ești tu avut, măi, tu ești cu bani. Unde ai casă cealaltă? Tot acolo. Ai fi disponibilă să pleci în sat? O să-ți cumpărăm o capră din partea televiziunii. La notă. Eu nu știu în interviu. Ai să faci TikTok-uri. De acolo, de acasă. De domnul Igor. Nu e cazul că dacă stai la sat sau țară... Mă rog, poți să schimbi job-ul. Adică revii la nivel central, că nu e o problemă. Avești tragedii. Dacă cazi ceva, tu vii. Dar tu n-ai vrea să... Că profesor de fizică informatică și matematică, duceți-vă în Chișinău că... Nu, e criză. Îți spun eu. E criză mare. Da. Am văzut. Ce să zic eu despre Igor? Cum l-aș caracteriza cu și Luna, și Saturn, și Mercur, și Uranus, și Soarele, și guvernatorul ascendentul în casa a patra, în săgetător. O persoană foarte neobișnuită în același timp, dar foarte principială. Corect. Cu o corectitudine exacerbată. Și foarte critică în același timp. Ceea ce, iată, pedantismul ăsta sau condițiile astea care sunt... Nu zic impuse, dar așteptate de la parteneră sunt, cred eu, de bază. Evident că o persoană cu care să fiți pe aceeași undă, cu care să împărtășiți discuții filosofice, intelectuale, să discutați, să fiți cel mai preferabil domeniu, să fiți din același cel mai preferabil condiție să fiți din același domeniu. Deci o profesoare. Și apropo, nu neapărat să fiți de o vârstă. Ea poate să fie și mai mică. Dar sau trebuie să fie mare. O femeie de încredere, moral, deci cu educație bună, cu niște principii așa sănătoase, cum le înțelegeți din punctul de vedere a dumneavoastră. Fiindcă sunteți o persoană în același timp, aș zice, și conservativă și nu chiar conservativă, așa mai specifică. Deci mai greu de înțeles. Deci aici trebuie o cheiță specială și o femeie trebuie să fie foarte înțeleaptă ca să vă găsească cheița aceasta. Să rezoneze intelectual, în primul și în primul rând. Mulțumim pentru sfat. Dacă tot acceptabil. Dacă tot se găsește cheița aia pe care, miraculoasă, pe care tot zice Madame Cristina Mirea, să corespunde pentru... Eu pot să răspund, dar lasă imaginea dumneavoastră pe care v-ați pregătit-o, cu te vreau așa o femeie. Corespunde, Riba? Nu prea. Bun. Momentul potrivit în care vrem să te invităm în scenă, să dorim succese mari și vrem să vedem ce surprize pregăti pentru nu prea mireasă care corespunde pentru Igor. Cine știe? Hai să vedem. Succes! Он шел по жизни один да один, наверное, в силу известных причин. Ну вот случилось, чего и не ждал. Он любовь повстречал. Но так бывает из-за пустяка. Внезапно стала она далека. И он решился на этот процесс написать СМС. Ты не обижайся, я скучаю, дорогая моя. Ты же точно знаешь, в этом жизни я живу для тебя.
Maya, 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 Maya. Вместе мы с тобою это счастье выше небес. Он все это вновь перечитал, а после стер СМС. Браво, Игорь, foarte браво. O istorie, cred că de altfel, stând și urmărind ceea ce ai scris tu, ai indicat, este tot un fel de istorie care ți aparține. Că voi ați vorbit mă la telefon cu fosta ta Dragoș și poate undeva cumva rămâne acel SMS care nu l-ai trimis mesaj. Domnul Igor, vă mulțumim, succese mari, realizări multe și frumoase și vă invit în camera de așteptare. Cine știe, poate tot vorbit noastră va alege. Între timp, succese! Mie mi-a plăcut potențialul miric numărul 2, domnul Igor, profesor, are atâta răbdare în trânsul cât nu are niciunul dintre noi, operator, concomitent, vezi că lucrez, nu cerșește. Și a cântat, ca să știți, o piesă destul de complicată. Tu erai dezactivat atât timp cât a cântat. Omul a cântat 3 strofi și 4 refrenuri. Tu de ce nu? Măcar o dată să te întorci să-l vezi, să te uiți la dânsul. Nu s-a plăcut deloc? Cred că a fost... Tu poți să te pui în locul lui. Nu este genul ei de persoană, dar vreau să-i țin un pic apărare. Este într-adevăr un bărbat foarte deștept, intelectual, și eu sper că acum îl vede o scorpioană sau o femeie din zodia Pești, o îndrăgește și o să facă un cuplu minunat. Eu tare sper. Ilie, deoarece tu ești acum, ești unicul bărbat în matriarhatul ăsta nostru, zi te rog ce părere ți-a lăsat potențial miric cu numărul 2. Este bravo, ca om mă refer, dar... Bine, părerea mea subiectivă este că nu prea se potrivesc. Nu sunt complicat, da. E persoană inteligentă. Da. Probabil o să fie puțin mai exigent cu aliasa lui. Exact, exact. În sens că o să aibă o cerință, dar și o să ofere. Dar îi trebuie persoană care să-l înțeleagă. Pentru că principiile care le are, probabil, mă nu știu, trebuie persoană mai... Potrivită, cuvântul cel mai potrivit. Dar el este bravo, este foarte bravo. Ai văzut, nu? Da, da. Bun. Onorat public, este momentul potrivit în care vrem să-l cunoaștem și potențialul miric cu numărul 3. Să vedem cine știe, poate tocmai el este cel mai potrivit pentru frumoasa noastră eroină. Să-l cunoaștem. Добрый вечер. Добрый вечер. Твои глаза как чистые, я узнаю тебя. Спасибо. Sarvar, 23 de ani, un tânăr fierbinte din Uzbekistan, preîntâmpină că după nuntă viitoarea lui soție va trebui să se convertească la islam. Apropo, cel mai mare vis al lui Sarvar este să meargă în pelerinaj împreună cu familia și părinții la cea mai mare moschee. Față de viitoarea soție, nu are prea multe cerințe, doar 4, să nu fumeze, să nu consume alcool, să nu mintă și să nu comunice cu alți bărbați. Eroul nostru s-a despărțit de fosta iubită anul trecut. Ea s-a măritat cu altul. Această filă a vieții lui însă a rămas departe, în Uzbekistan. Acum Sarvar este gata să-și încerce norocul în Moldova. Mirele cu numărul 3 este un tânăr fierbinte din Uzbekistan. Добрый вечер. Я был в Москве. Я работал в японской кухне. Суши. Да, суши. Оживилось сразу. Я фастфуд работаю. А сюда я приехал, сейчас в России у меня есть запрет. Да, где че? Ты, наверное, превысил лимит времени, который ты находился там. На год меня поставили запрет, потому за что этот для маска был карантин, я маска не одевал. А почему ты не одевал? Я не люблю, у нас... Да, но теперь год ты не можешь въехать. То есть ты идешь против правил. Если тебе не нравится, ты так не делаешь, да? Да, я только на Бог верю. Если Бог будет, сказал, будет. Если нет, нет. Бог ну да, сказал. Так как в Коране не написано «носите маску», ты решил не носить ее. У меня есть такой, как сказать, закон. Если будет, будет. Нет, подождите. Если идет указ от правительства, что все должны, то при чем здесь Бог? Смотрите. Смотрю. Если
так написано, это твоя жизнь. Ваша жизнь так написана, если будет будущего. То есть ты фаталист, ты хочешь сказать, что ты веришь в судьбу. Сарвар, чем учишь так мари Република Молдова? Де ce câștigi? Și unde de altfel trăiești? Cu, să înțeleg, cu prietenii? Здесь занимаем полимером, как вам сказать, с пластмассом работаем. Мастер. Мастер, то есть вы занимаетесь производством? Как вам сказать, с пластикой, там есть клеенки. Такой, а, пеликула. Да. Почему ты не продолжен работать в ресторанном бизнесе? Здесь? Да. Здесь я с контрактом приехал в Узбекистан. Если можно было, у меня есть такое много, предлагает ресторан и другой работы. Да, но я не хочу, чтобы вас перетащили назад в Узбекистан, на родителей, звезд, родителей, братьев. Да, Турция тоже такое, потому что Турция зарплата так немного. Небольшая зарплата, да. А здесь ты хорошо зарабатываешь? Здесь хватит. Ну, ты, я так предполагаю, что ты, наверное, не один живешь, ты да, живешь мы живем третий, друзья. Несколько да, друзей в одной квартире. И этот твой друг приехал вместе с тобой тоже из Москвы. Да, не, он не был только в Молдове, был. И ага. В Казахстане тоже был. То есть вы предполагаете, что вы здесь будете жить какое-то время, и после этого вы уедете? Угу. Или нет? Или ты будешь дальше строить здесь свою жизнь? Я так думаю, если еще через 2 месяца или 3 месяца у меня будет жизнь хорошая здесь, наверное, буду здесь жить. Наверное, у тебя на родине осталась семья, мама, родители, и ты, наверное, отправляешь какие-то деньги, наверное, как-то помогаешь себе. Да, всегда, каждый месяц. Я только А сколько денег на тебя остается? Хватит ли у тебя денег содержать красивую невесту? Если, как вам сказать, у нас такая жизнь, у нас семья. Мы мужики, да? У нас девочки никогда не работают. Ну, это понятно. Так вот, я говорю, ты содержишь семью, ту, которая в Узбекистане. И ты собираешься создать новую семью. Mm-hmm. У тебя, я думаю, что ты хочешь, чтобы у тебя были дети. И явно не один, а несколько детей. С коротким промежутком. Ты считаешь, тебе хватит денег? Да. То есть ты настолько хорошо зарабатываешь? Я вам скажу. Смотрите, если у нас девушка не работает, только один человек работает у нас. Только один человек, мужчина работает. Ну, Сарвар, ты не боишься работы, правда? Да. Ты берешься за любую новую работу, да? Ты такой воин по жизни, ничего не боишься. У меня был в России, смотрите, я в мойке работал, автомойке. Я говорю, ничего не боишься, никогда вот работы не боишься. Потому что этот никогда... Не будем, голодный останется никогда. Никогда. И еще один вопрос. Все-таки в карте дело в том, что тут очень действительно консервативный взгляд на традицию. Поэтому нужна девушка, которая вот примет твою традицию, может быть, твою религию. Угу. Готов ли ты, например, вот у нас в стране, даже наша героиня сегодняшняя, невеста, она очень таких открытых, свободных взглядов. Светских, так скажем. Девушка, не религиозных, а светских. Девушка и зарабатывает, и развивается, и стремится к чему-либо. Тебе это близко? Готов ли ты идти на компромиссы? Или готов ли ты поменять что-то в структуре твоего мировоззрения? Или все-таки это для тебя очень принципиально важно? Вот выбрать девушку такую, которую ты себе... Даже не ты, а твоя религия обязывает. Как вам сказать? Как есть. Думаю, просто я не хочу, девочка, если у нас работает этот сложно. Все понятно, хорошо. Я не люблю. Но у нас есть молдаван, в Молдавии женщины, которые не хотят работать. У нас тоже есть. Я не люблю, если девушка работает. Но не наша героиня. А скажи мне, пожалуйста, тут в Молдове большая диаспора из Узбекистана? Нет. Вообще нет? Нет. То есть твои национальности здесь девочек нету? Нет. Они, наверное, все там с семьей. Да. Ты написал в анкете, что у тебя есть мечта отправиться в самую большую мечеть. Да. А где, куда ты хочешь пойти в паломничество? Да. Именно с семьей, с женой, с родителями. Я говорю, у нас есть мусульманское в Арабистане. Этот находится. Арабистан. Мекка.
Ага. Называется Алхаран мечит. Большой, а там очень красивая. Все мусульман. Когда они приезжают, они все ходят вокруг этой мечети. Очень красивое зрелище. Очень красивое. Все мусульман хочет. Мечтают об этом. Я, у меня и мечта с женой, папа, мама. Семьей. Семьей. Da. Vreau să-l salutăm pe cel care este prietenul de suflet al lui Sarvar, băiatul din Uzbekistan, mai este încă un băiat, Borbek. Da. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы тоже с Узбекистана? Да. Что вы здесь делаете? Чем Работа. Вы занимаетесь в Молдавии? Работа. Кем? Софа. Как я? Он... А, вы вместе работаете, да. Вы напарники. Да. То есть вы, наверное, все втроем? Да, вместе работаем. Ce a fost cu istoria cu fosta ta parteneră iubită care de-altă s-a căsătorit și te-a lăsat? Mi год. Встречались? Да, год встречались. И... А вы встречались как? Вы виделись каждый день? Или ты приходил к ней домой? Через день, наверное. То есть это согласие родителей и все? Да, через день. И... Я в Узбекистане работал с такси. Uh-huh. Водитель был. И мы год встречались, и у нас ничего неплохо было. Просто туда другой человек приехал, как с родителями. Ага. То есть они, это было соглашение между родителями. Да. Они договорились, и уже она сказала, нам надо расстаться. Все по шариату. Да, я сказал, я больше. Что у меня идет? Сарва, тебе нужна женщина красивая, да. Консервативная, чтобы ты мог гордиться этой женщиной, угу. Чтобы она была хорошего воспитания, угу. Благородных кровей, чтобы кровь была хорошая, чтобы детей родила здоровых, красивых, достойных. Да, чтобы ты был лидером в отношениях. Угу. Уже насчет религии... Даже, ну, не знаю, тут может быть и христианка, но если она потом примет твою религию, это уже детали. Но женщина должна быть, ну, которая пойдет за тобой. Вот тебе такая женщина. Ну, красивая, красивая. Тебе нравится наша Да, героиня? Она очень красивая. Мне не всегда у Йолу не требует. Не андейту. Его глаза, я сказал, как чистое озеро. И если, как вам сказать, я сразу не скажу никогда. Все девушка очень красивая у вас. А обязательно нужно носить хиджаб? Нет, не обязательно. Как вам сказать? Я не скажу, как ниндзя. Ну вот я спрашиваю. Не обязательно носить хиджаб? Надо будет всегда с платьем. Încă într-o aceste emisiuni, îți mulțumim pentru că ești prezent. M-aș bucura să te ajutăm să-ți găsim sufletul perechii și este momentul în care te invităm în scenă. Cu siguranță, lumea abia aștept să vadă ce surpriză a pregătit Sarvar pentru frumoasa noastră eroină. Seni hiç kimse olmaydı menindik Vaslinge zor bu aşıklar ihtimal Poyinge tiz çökip yığlar ihtimal Lekin sadık bulolmaydı menindik Menindik, menindik Seni hiç kimse olmaydı menindik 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 Seni hiç kimse olmaydı menindik Aldanmayar aldançılar makriga Melek bulma bir vefa işk şahriga Ular seni bir bassa bas bağrıga Seni hiç kimse olmaydı menindik Destul de complicat să cânti acapelo. Очень интересно и очень сложно петь акапелло, но дело в том, что мы не понимаем, ага. О чем вы пели. О любви? Там я сказал, я люблю тебя, никто не любит, не сможет, как я люблю тебя. Так. Романтично. Очень было Сарвар, foarte frumos. Да. Mulțumim pentru acest cântec, îți dorim succese. Și te invităm în camera de așteptare. Cine știe, poate tocmai pe tine te alege frumoasa noastră eroină. Mulțumim, succese mari.
Pentru noi este o premieră absolută. N-am mai avut așa, nu ți-mi să fie avut așa, ești eroi ca Sarvar. Deosebiți, da. Vezi că el caută o femeie care să se convertească de dată în islam. Tu îți închipui, tu ai putea face asta pentru un bărbat? Nu cred. Nu cred, pentru noi suntem, noi suntem cu alte tradiții, noi cu alte valori am fost învățați. Ca bărbat, el își are locul sub soare, cu siguranță își va găsi sufletul perechii. Iar între timp, dragile mele și dragii mei, cei care ne urmăresc chiar acum pe micile ecrane, facem o recapitulare. Eugen, 22 de ani, muzician, producător de muzică, super băiat, apropo, un bărbat cu care o să-ți fie interesant în viață, nu știu, alegerea să aparține. Igor, 35 de ani, profesor de fizică și informatică, operator. Cel de-a treilea este Sarvar, originar din Uzbekistan, care își cată o femeie fără vicii și cel mai important, care să treacă la islam și să cânte. El de altfel a cântat un cântec de dragoste. Eugenio Primo este o persoană, o fire, să spun, o fire artistică, care într-adevăr vrea să-și construiască cariera în muzică, dar mai face masteratul în dramaturgie, etc., etc. Deci, eu sincer nu văd acum într-o relație serioasă care duce la familie. Igor, care a fost candidatul cu numărul 2, eu am spus deja, este o persoană deosebită, este o persoană foarte deșteaptă, citită, carturar, el are niște abilități de a învăța copii extraordinare, adică găsește limba comună, etc., etc., dar eu văd că el nu este, adică probabil că el ar vrea, dar totuși în inima lui este acea persoană cu care el n-a finisat până la urmă relația. Și ultimul, Sarvar, care a venit un erou așa mai deosebit seara asta, este o persoană, un bărbat, aș spune eu, tu ai spus că el este cam tinerel, dar nu, bărbații de origine, de unde el este, se maturizează foarte repede, ei sunt conștienți că ei trebuie să fie capul familiei, că ei trebuie să asigure familia. Responsabil. Ei sunt responsabili față de femeie care el trăiește cu dânsul. Iar așa cum bani familiei. Exact. Ei sunt foarte grijulii, dar în același timp ei sunt foarte și foarte clasici în ceea ce privește sensul familiei în religia lor. Dacă el ar fi un pic mai leger în direcția asta, eu te-aș sfătui să ieși cu dânsul, că este într-adevăr o persoană matură. Toți trei sunt demni și toți oamenii au dreptul la fericire și în aș găsi și n-aș construi perechea, n-aș construi o familie frumoasă, toți, absolut. Însă, mai rar, dar eu zic, astăzi nu este niciun mire, potențial mire, compatibil cu harta ta natală, sincer. Chiar nu văd compatibilități. Uneori văd, cu Sarvar erau niște momente, tu cu ascendentul tău în leu, el își are luna în leu și nodul karmic de evoluție, dar sunt sigur că nu o să se primească. Sunt prea multe și tradiția și cultura și modul prea complicat, da, prea complicat o să fie, da. De aia, uite, îmi pare rău, dar nu recomand pe nimeni. Asta. Așa. Eli, cumnatul. Primul băiat care a fost, Eugen, este bravo. Este cam tinerel. Deci cam tinerel. De vârstă cu Cristina. Da, dar nu știu. Deci tu propui pe cine să aleagă? Eu, să zicem, primul, dar din cei ce avem. Sau deloc. Atunci, așa. Cristina, ții succese mari. Te invităm în camera de așteptare să-ți faci alegerea potrivită. Mulțumim încă o dată pentru că ești în cadrul acestei emisiuni și cine știe, poate revii pe platoul de filmare alături de potențialul mire cu care vrei să mergi prin viață. Succese mari! Dragii noștri telespectatori, ca de fiecare dată vă îndemnăm să vă ascultați inima și neapărat să o faci alegerea potrivită. Din păcate, eroina noastră principală nu a ales pe nimeni. Cristina, ți dorim succese mari. Vouă, însă, dacă v-a plăcut de cineva dintre candidații noștri, nu ezitați să ne scrii și să completați ancheta. Eu sunt Lenuța Gheorghiță și sper ca fiecare dintre voi să audă măcar o dată cuvintele magice. Hai să ne căsătorim! O seară frumoasă alături de cei dragi! La revedere!